Cum am avut o zi? Îl cheamă pe fractură și Moran. Bă, e față, mă. Nu se lua nimeni banii, ia. A, bă, că bă, pula în rasei de bani. Caută-te, mă, bine. Mă caut de bulă. Bă, dar spune-mă asta că ești urât, bă. Nu-mi place când El nu plângi. știe că Lasă-mă să caute, că e prost. Ia că-i găsești. Bă, eu-i fi grăbat. Ce face de el? E băgat pe aici. Bă, une, bă, în bulă. Dar dai căutat, ia caută-te. Ia caută-te. Deci fac o top de el, dracu, bă. Telică, de ce plângi, băi? Băi, Telică, o dă de-i. Băi, Telică, ia caută-te mă ăsta. Dar mă unde caută, să vezi că e acolo. Acolo e buzunar. Caută căciulă, băi, că Telică. Caută-mă, că e banii. Du-te în pula mea, nepoate. Pana, da. Mă piși pe dăcile de... Auzi, ce zic? Vezi să spar telefon? De ce băi, că dă? Acum dau o mână peste uite că îți dau la mui. Mă trebuie să dau un picior în cap. Dă-mi picior în cap. Lasă. Dormi. Du-te în pula mea. Băi, Ari. Dormi. Băi! Dormi. Dai, mă. Dormi. Bă, futi mașini!